Ok. Faci tu o introducere, Vladimir, sau încep eu deodată cu ordinea de zi? Păi nu, în primul rând, da, eu zic salutări la toată lumea. Ne bucurăm că am ajuns în acest moment să participăm la adunarea de constituire a Coaliției Sectorului Cultural Independent din Republica Moldova. A fost un proces destul de lung de organizare, care a durat mai mult, să zicem, cu ani, propriu-zis, nevoia unei platforme era evidentă pentru noi toți, dar începând cu anul trecut și în contextul pandemiei ne-am mobilizat ceva mai tare și în contextul în care au fost probleme la Casa Zemstului privind evacuarea unor asociații culturale la inițiativa Ministerului Culturii. Toate acestea ne-au mobilizat ca să ne organizăm mai bine și să creăm această platformă. Din punctul meu de vedere, e o platformă, în primul rând, pentru a ne ajuta reciproc unii pe alții. Adică, în primul rând, avem nevoie de o astfel de platformă ca să ne ajutăm reciproc, dar totodată să putem comunica mai eficient cu autoritățile publice, fie de nivel local, fie de nivel național. Și pentru asta ne-am zis că haideți să ne organizăm, să facem acest lucru, acest pas, pentru că individual nu vom reuși să facem ceea ce ne propunem, anume prin intermediul acestei platforme. Asta ar fi de spus. Vreau doar să spun că până acum am avut suportul programului Fund Action, care ne-au susținut în procesul scrierii manifestului și în creierii statutului. Și datorită suportului lor, un suport minimal de 1000 de euro, dar oricum a fost binevenit pentru a fi posibilă această adunare, organizarea acestei adunări de constituire. Și asta am vrut doar să menționez și transmit cuvântul Rusandi, care va modera întâlnirea de azi și ne va prezenta agenda și vom parcurge pas cu pas, sper, toate punctele din agenda. Mersi, Vladimir. Și eu mă bucur să vă văd încă o dată pe cei care că nu v-am văzut de mult. Dar tu de ce nu te arăți? Pentru că sunt sat Vasiluța și dacă să mă arăt, n-ați mă auzi. Am înțeles. Bun, hai te auzim. Da. Deci avem următoarea ordine de zi. Azi o să citesc toate punctele deodată, după care o să le parcurgem fiecare în parte. Deci punctul 1, alegerea președintelui și secretarului adunării. Punctul 2, cu privire la constituirea asociației Obștești. Punctul 3, cu privire la examinarea și aprobarea statutului asociației Obștești. Punctul 4, cu privire la alegerea componenții nominale a organelor de conducere și de control a asociației. Punctul 5, cu privire la stabilirea sediului organizației. Punctul 6, cu privire la stabilirea mărimii cotizației de membru. Punctul 7, cu privire la informarea organului înregistrării de stat asupra datelor de contact, inclusiv adrese electronice a organizației. Și ultimul punct, cu privire la desemnarea persoanei puternicite să reprezinte asociația obștească în procesul înregistrării. Și primul punct să se pună la vot ca președintele adunării și ca președinta adunării să fiu eu și secretara adunării să fie Elena Rusu. Eu nu știu care e procesul de vot, cred că lumea trebuie să ridice mâna din colțul, din colțul stâng. Да. Хотел уточнить на русском, что это наш протокол, и по протоколу мы должны выбрать председателя собрания и секретаря, которые будут вести это собрание, и предложили Русанду в качестве председателя и Елену Русу в качестве секретаря. Если все согласны, поднимите руку. Да! Да. Вы можете поднимать ее онлайн. Да.
Da, bun, toată lumea a fost pro. Eu am luat cuvântul Rusanda Curcă, care a menționat ca asociația să se numească Coaliția Sectorului Cultural Independent din Republica Moldova. Și lumea trebuie să spună dacă e ok sau nu cu asta. Da? Nu, am vedere că ca să fie mai ușor și pentru Lena, puteți să ridicați mâna de fiecare dată, să o ridicați și să o dați în jos, ca Lena să poată număra voturile. Да, Окей. вопрос по названию. Если мы оставляем то название, которое мы предложили, Коалиция секторов культурал индепендент din Республика Молдова. Мы, кстати, не имеем названия на русском, надо будет подумать, как правильно его будет перевести. Но, в принципе, для протокола нам нужно только на румынском пока что. Ok. S-a hotărât a constitui Asociația Obștească Coaliția Sectorului Cultural Independent din Republica Moldova și a prezenta actele la ASP pentru înregistrare. Punctul 3. S-a examinat și s-a discutat proiectul statutului asociației, elaborat potrivit legii, prezentat de Vladimir Us. Nu știu, Vladimir, noi de mai multe ori, adică cred că de 3 sau de 4 ori am încercat să facem discuții pe marginea statutului. Eu sper că cel puțin jumătate din lumea care e prezentă aici l-a citit și pentru că, Doamne, am lucrat la dânsul, îmi pare că jumătate de an. Dar e un document foarte important. Asta s-a simțit că e lucrat la serios. Da. Și eu vreau să întreb dacă mai e nevoie ca Vladimir tu să faci prezentarea aia, sau dacă trebuie de făcut o scurtă prezentare a statutului sau nu. Da, întrebarea este dacă sunt totuși neclarități sau dacă în continuare aveți ceva nu e clar până la capăt din cele menționate în statут. Наверное, нет смысла, чтобы я делал всю презентацию всего устава. Вопрос, если есть какие-то дополнительные вопросы и непонятные пункты в уставе, тогда мы можем их отдельно просто обсудить сейчас. Poate unicul moment pe care l-aș propune încă o dată este să ne clarificăm care e situația cu inițiativele, pentru că până acum noi am tot avut un ping-pong cu juriștii, cu un jurist care ne ajută inclusiv în procesul scrierii statutului. Și până la urmă, și Rusanda, te rog să mă corectezi dacă nu va fi, dacă voi spune Costi. La urmă, din câte eu am înțeles, există opțiunea ca să puteți adera în calitate de organizații non-formale. Altfel spus, inițiativele pot și ele să devină membri cu drepturi depline de vot a coaliției. Inițiative, în cazul dat, ne referim la un grup de oameni care s-au organizat pentru a face ceva în domeniul culturii, dar nu trebuie să fiți o inițiativă nefiind înregistrată formal, ea poate să adere ca organizație non-formală. Ce înseamnă organizație non-formală? Înseamnă, de fapt, aceeași organizație, cum ar fi o organizație, cum ar fi orice organizație obștească, orice asociație obștească care se constituie cu un scop necomercial, este apolitică, e necomercială și lucrează în beneficiul public. Deci asta rămâne neschimbat, ca orice asociație obștească, pentru că asta e statutul unei organizații obștești. Asociația obștești este să fie apolitică, să fie necomercială și să activeze în beneficiul public. Doar că, ca și organizații, membrii acestei organizații sunt responsabili față de proprii săi membri, față de propria sa comunitate. Ei n-au nicio obligație de a raporta sau de a dare de seamă față de altcineva în afara acestei organizații neformale. O organizație formalizată care e înregistrată la Agenția de Servicii Publice deja trebuie să prezinte rapoarte, să prezinte
să dea dare de seamă acestor organe de stat. Asta nu înseamnă că o organizație neformală nu face rapoarte publice sau nu face activitatea sa vizibilă. Oricum, e aceeași logică cum o asociație obștească care lucrează, doar că ea nu e obligată să facă ceva, să raporteze față de instituțiile de stat. Și asta tot presupune că trebuie să aveți un statut sau să aveți un document care confirmă că sunteți apolitici, că sunteți nu activați în scop comercial, că activați în beneficiu public, că aveți o structură internă și puteți delega membrii pentru a participa la anumite, de exemplu, chiar și acum, pentru a participa la constituirea noi organizații CSCI. Deci, practic, trebuie să aveți aceeași structură. Ea poate fi foarte simplă, ea nu trebuie să fie neapărat foarte complexă, dar trebuie să aveți un document, un statut și trebuie să faceți procese verbale atunci când, adică, mă rog, e o decizie internă privind delegarea unui membru sau e o decizie internă privind aderarea la CSCI. Asta e ceea ce lipsește. Dar în rest, eu cred că putem accepta inițiative ca organizații non-formale. Asta e ceea ce am înțeles de la jurist. Rusanda, dacă sunt careva detalii de completat, te rog. Nu, adică ei doar spun în rând cu organizațiile necomerciale, doar scrie organizație neformală și ca documente vine cu buletinul, dar nu cu extrasul din registrul de stat. Asta era ideea. Cazul dat va fi buletinul persoanei delegate, pe care noi o să-l anexăm în momentul înregistrării la ASP. Poate o întrebare? Desigur. Mersi. Vreau să întreb dacă această persoană delegată ea se poate schimba, în sens că odată organizația să delege pe cineva, odată pe altcineva, sau trebuie să fie o persoană delegată care mereu e aceeași? Nu, de obicei cum se întâmplă? Că dacă se schimbă ceva, adică chiar și la organizațiile noastre, acum noi am delegat pe acești oameni pe care îi vedem. Deci dacă persoana dată nu e disponibilă sau renunță, organizația trebuie să delege pe altcineva. Dar trebuie iarăși să fie un document intern, un proces verbal care confirmă acest lucru. Să zicem, la următoarea întâlnire, următoarea adunare generală, puteți delega pe altcineva. Am înțeles, mersi. Doar că trebuiască această delegare să fie confirmată în scris, da, de un document. Am înțeles. Da, mă rog, e un document intern pe care îl semnați. Intern. Okay. Pentru mine toată asta e foarte străin. Noi nu avem așa ceva, dar înțeleg că ceva, măcar așa, minim, o să trebuiască să ducem. Dar la ROR cum fixați deciziile? Adică ele sunt scrise undeva? Nu. Noi, nu știu, decidem prin consens și... Deci aveți o formulă. Atunci e suficient să menționați persoanele care au fost prezente la adunare și decizia a fost prin consens. Și atât. Ok. Bun. Da, la un moment dat a apărut Victoria, dar nu o mai văd. Nu știu dacă mai este cu noi. Și Tatiana Fedorova a intrat. Salut, Tatiana! Și vedem și pe Cristina, care e de la Asociația Uberlicht. Noi suntem pe protocol și la momentul dat vorbim despre statut. Dacă sunt careva întrebări pe care doriți să le clarificați în continuare, mai putem dedica 5 minute aceste întrebări sau mai mult dacă e necesar. Dacă nu, putem merge mai departe. Da, păi dacă nu sunt întrebări cu privire la statut și toată lumea e ok cu el, atunci spune la vot statutul, aprobarea statutului și presupun că se aprobă cu pro 100%. Precis. Ok, super, super. Următoarea întrebare. S-a examinat chestiunea privind alegerea componenței nominale a organelor de conducere și control. S-a propus ca organul de conducere să fie Consiliul Asociației
iar organul de control să fie cenzorul. Se propune să fie ales Consiliul Asociației pe un mandat de 3 ani în următoarea componență. Și eu o să citesc numele, toate numele și după care o să le discutăm. Nora Dorogan, Vladimir Us, Ana Popa, Vyacheslav Repcinski, Maxim Cârlan, Lilia Dragneva, Corina Gârlă și pe un mandat de 1 an în următoarea componență. Tatiana Fiodorova, Elena Cușnir, Eugen Novikov, Alexandra Novak, Vasiluța Vasilache, Tamara Abadi, Alexandra Soșnicova. O doime din membrii Consiliului Asociației sunt aleși de către adunarea generală pe un mandat de 3 ani, dar nu mai mult decât 2 mandate consecutive. O doime din membrii Consiliului Asociației sunt aleși de către adunarea generală pe un mandat de 1 an. Și ăștia care se aleși pe un mandat de 1 an pot să fie următorul an pot fi aleși iarăși, adică nu există un termen limită cumva. Și acum să spunem. Un detaliu important, pentru că de fapt puteți fi membri pe 1 an, realeși în fiecare an la nesfârșit. Deci nu este o limită. Da, și adică voi v-ați auzit numele, trebuie să spuneți în glas că sunteți ok cu asta, numele care v-ați auzit. Și să spuneți eventual dacă nu vreți pe 1 an sau vreți pe 3 sau dacă nu vreți pe 3 și vreți pe 1 an. Da, înainte de a decide, vreau să salut pe Maxim, care s-a alăturat, fiind Salutare tuturor! Da. Și pe Inga, care s-a alăturat și ea și care și-a exprimat acordul să fie cenzor, dar încă n-am ajuns la punctul dat, urmează să ajung. Maxim, poți te rog să te pui pe mute? Da, sigur. Că bate vântul. Așa, și pe Vasiluța, stai o secundă. Vasiluța, poți să te rog să te pui pe mute până când o să spui dacă ești ok cu candidatura ta. Ok, super. Да, și vroiam încă în rusă să spun același lucru. Для тех, кто на русском понимает, сейчас мы выбираем органы правления, и Русанда вас предложила быть частью консилиума, и можно быть частью консилиума и на 3 года, и на 1 год, но специфика, если на 3 года, то только 2 мандата последующих можно быть частью консилиума, если на 1 год, то неограниченное число лет можно быть все время членом консилиума, поэтому это как бы хороший... Если вы не чувствуете себя уверенными на 3 года, например, можете просто становиться членом на 1 год, а потом каждый год мы все равно будем делать собрания и выбирать заново членов консилиума. Это можно как бы постоянно обновлять. Eu nu știu care e procedura, să încep pe rând a spune numele și să întreb dacă lumea e ok cu asta? Da, ok. Elena însemna în proces verbal, că altfel nu o să știu. Prima în listă e Nora Dorogan. Nora, ești ok să fii în Consiliu 3 ani de zile? Salut, sunt ok să fiu. Super, mersi. Pare pentru următorii 3 ani? Nu, că majoritatea întâlnirilor o să fie pe online, așa că nu avem treabă. Conexiune la net să ai. Rusanda, eu propun încă un detaliu să precizăm. Activitatea propriu-zisă a Consiliului ar fi o dată în lună, adică ar avea loc o ședință o dată în lună, care s-ar desfășura online și în cadrul acestei ședințe să decidem pe anumite aspecte importante pentru асоциация новая. Да, вот можно вопрос? Просто у меня, к сожалению, сейчас такое состояние здоровья, что я буду долго онлайн. Это не может повредить работе, если я буду членом консилиума? То есть заседания будут проводиться... Не будет такой ситуации, что я подведу, потому что вот офлайн заседание, да, а я не могу прийти на офлайн заседание.
Можно будет как-то принимать участие в онлайне? Это нормально или нет? Ну, это самое нормальное. Как бы офлайн встречи будут что-то ненормальные сейчас, а нормальные Нет. будут онлайн. Ну, ребята, Не, речь ну- идет о вакцинации. Там люди провакцинируются и смогут прийти. Я, к сожалению, не смогу провакцинироваться в ближайшее время, ну, достаточно длительное, поэтому я задаю этот вопрос, просто чтобы никого не подвести. Ну, мы Вот. всегда как бы пытаемся вовлечь всех и иногда даже делаем гибридные встречи. Так что я не думаю, что это проблема, что вы будете по онлайну. Окей, да. Мгм. Хорошо. Да, наверное, то, что связано с коалицией, будет в общем в онлайне проходить, потому что это, мы надеемся, станет большой платформой, в смысле вовлечет и другие культурные инициативы, и мы не будем с логистической точки зрения делать физические встречи, все это будет проходить или на таких платформах, как это, Google Meet, или в Телеграме, и это будет только по каким-то, наверное, по протестным каким-то вопросам мы будем выходить на улицу. Так, я думаю, мы попытаемся оптимизировать все встречи так, чтобы они были удобно в них было участвовать всем. И есть другой... Еще один маленький вопрос, я прошу прощения. Дело в том, что у меня в 5 часов начинается очень важная репетиция, которую я не могу отменить, и я боюсь, что я не успею проучаствовать как бы тут у нас, поэтому вот просто вынуждена предупредить. У нас, я думаю, мы до 5 справимся, если, может быть, даже раньше. Я хотел просто еще уточнить, что иногда не все члены консилиума будут собираться, но если будет половина из них по уставу, то уже собрание будет все равно иметь место. Поэтому, конечно, будут исключения, кто-то не сможет участвовать, кто-то заболеет и так далее. То есть это не, скажем, это нормальный процесс, что кто-то не все время сможет быть. Да, давайте продолжать, если больше вопросов нету. Следующий это Владимир у вас в списке. Владимир, tu ești ok să fii în Consiliul pe 3 ani? Da, sunt de acord. Ok. Următoarea e Ana Popa. Ana? Eu n-aș vrea să fiu parte din Consiliu. Dacă e posibil. Asta este vreun număr minim de persoane care trebuie să fie și, de exemplu, el nu-l aveți încă? Pentru că eu, nu știu, eu sincer n-am fost super implicată în proces, eu nu știu ce înseamnă să faci parte din Consiliu și n-aș vrea acum să mă declar că nu știu dacă o dată pe lună o să pot dedica acest timp. Mai ales că, din nou, inițiativa noastră e așa o leacă hibridă și stranie în toată coaliția asta și nu știu cât de ok să participăm la luarea deciziilor importante, așa că nu aș vrea, cel puțin acum. Ana, poți... Bun, să-ți povestească la anul, Vladimir, cum e. Da, poți să te întreb, poate vrei pe un an cel puțin să vezi cum e și după aia să renunți în principiu. Ok, înțeleg că prezența nu e obligatorie, în sens că dacă odată o să lipsesc sau de 2 ori nu o să fie, da, dacă există. Ok, bine, atunci pe un an, dacă e posibil. Mulțumim. Ok, bun. Cred că pe domnul Reapcinski o să trebuiască de scris și de-l întrebat dacă tot a rămas fără net acum. Maxim Cârlan. Maxim, tu ești ok să fii în... Aha, ok. Da, eu sunt ok, dar la fel ca și în cazul Anei, eu aș opta pentru un an, pentru început, fiindcă nu sunt în țară, fiindcă, știți, foarte des sau, mă rog, am treburi, alte chestii și vreau să văd cum merge. Vreau să fac față, adică la asta. Așa că pentru un an nicio problemă. Și dacă am înțeles, bine, ok. Continui, fără nicio problemă. Și eu, dacă tot nu am cuvântul în sens că am oportunitate să spun,
Eu foarte mult nu o să pot acum sta. Mai e ceva la care o să trebuiască de votat. La sigur o să mă uit la recorded video, cu mare plăcere, ca să mă informez la tot ce a fost discutat. Dar o să mai trebuiască să mai votăm ceva. Mai este de votat directorul și vicedirectorul și cenzorul. Ok. Bun, ok. Da, pur și simplu o să închid camera și să ascult pur și simplu ce se spune. Da, bun. Și Vladimir, pe Lilia Dragneva și Corina Gârlă le șterg, da? Dacă nu sunt prezente la adunare. Deocamdată da, cred că așa. Ok. Acum eu aș propune ca de o întrebat Tatiana Fiodorova dacă vrea să fie pe 3 ani în Consiliu. Да, Татьяна есть, и la mine, eu nu văd la mine. Всем привет. Таня? Да, оставьте пока Привет, на год. Таня. Привет. Оставьте на год, потому что не имеет значения, что 3 или 1 год, все равно оно продлевается, да? Ага. 1 год, и потом посмотрим, как это происходит, какие встречи, сколько тратим времени на это, на обсуждение, есть ли смысл, есть ли развитие. Мне кажется, это хорошо. Вот. Хорошо. Елена Кушнир, вы хотите на год или на 3 года? Ребята, ставьте, как вам удобнее. Хорошо? Не, как вам удобнее, чтобы вы были счастливы. О, чтобы я была счастлива на 3 года, пожалуйста. Хорошо. Vasiluța, tu vrei pe 1 an sau vrei pe 3 să te legi cu noi? Hai pe 1 an. Noi oricum ne-am legat, noi toți. Hai pe 1 an și după asta vedem cum se derulează lucrurile. Noi oricum suntem toți legați. Am înțeles, ok. Super. Mai este cineva pe care nu am... Parcă pe toți cei prezenți am întrebat. Pe Alexandru. Alexandru Duovan. Alexandru. Nu știu dacă mai este cu noi. Pare că are microfonul pornit, da. Alexandru, întrebarea dacă vrei să fii membru a Consiliului. Eu zic să-l întrebăm mai târziu, când revine. Bun. Poate ieși pe câteva minute. Ok. Până când avem următoarele oameni care au confirmat că pe un mandat de 3 ani, Nora Dorogan, Vladimir Rus, Elena Cușnir, Vyacheslav Rябчинski și pe un mandat de 1 an în următoarea componență, Tatiana Fiodorova, Vasiluța Vasilache, Ana Popa și Maxim Cârlan. Așa. Mai departe, în calitate de director al asociației să fie aleasă, nu știu de ce ales, pe un mandat de 3 ani, doamna Rusanda Curcă. Asta eu, cine nu mă știe la față. Și în calitate de vicedirector pe un mandat de 3 ani, Elena Rusu, colega mea. Și în calitate de cenzor, pe un mandat de 3 ani să fie Inga Luchița, care este și contabilă la Uberlicht. Și vă rog să mă votați. Ideea e că votați pe cela care are o leacă de timp să se ocupe de asta. Mulțumesc! Asta pentru toate 3? Da. Super! Da. Super! Felicitări, Inga! Da. Da, mulțumesc!
succese și vouă mai departe. Da. Știi cum, ca să și tu cenzor împlinit, trebuie noi să avem granturi de peste 100.000 de dolari ca să ai și controla. Împlinit cu lucru. Da, mulțumesc. Bun, super. Următoarea întrebare. Cu privire la stabilirea sediului organizației. Și aici era o problemă pentru că cumva nu găsim încă omul care vrea să-și pună casa în calitate de sediu pentru organizație și vreau să vă întrebăm pe voi, poate ne cazăm în casele voastre sau la sediile organizațiilor voastre, dacă e posibil, dacă sunteți de acord. Eu o să intervin aici, că eu deja am completat acea confirmare și cred că nu trebuie să ne blocăm la această întrebare. O să fie sediul Asociației Oberlicht. Cred că deocamdată e cel mai simplu rezolvat în acest caz. Okay, dar dacă cineva din voi dorește să ofere sediul acestei organizații în viitor, oricând putem schimba și adresa. Și în viitor ne-am dorit în general să fie sediul CSCI la Casa Zemstvi. Asta ar fi una din idei, dar până ajungem acolo trebuie temporar să avem undeva un sediu și atunci nu e o problemă dacă temporar va fi la noi, la Oberlicht. Ok, bun, super. Întrebarea 6 cu privire la stabilirea mărimii cotizației de membru. Și noi aici am discutat destul de mult, pentru că toată lumea zice că artiștii sărași nu o să poată și noi cumva nu o să poată să dea mai mulți bani pentru cotizația de membru. Și vreau să avem o discuție și să spuneți voi cu ce sumă sunteți ok și cât puteți să vă permiteți să dați pe an ca cotizație, bani care vor fi cheltuiți pentru poate chirie spațiu, internet, telefon. Pentru asta urmează a fi cheltuiți banii din cotizații. Și suma propusă a fost de 500 de lei pe an pentru organizațiile neguvernamentale, nu pentru organizațiile non-formale. Și vrem să știm care e părerea voastră, dacă trebuie să fie mărit, micșorată sau e ok așa. Ну вот я могла бы высказать по этому поводу, что мне кажется, на сегодняшний день не совсем корректно вообще думать о членских взносах, потому что многие общественные организации некоммерческие не имеют сейчас никаких проектов, и членские взносы не имеют платить, потому что откуда? Мне кажется, это имеет место, это когда через какое-то время мы увидим динамику развития коалиции, мы увидим, что общественные организации получают достаточное финансирование, чтобы у них было откуда платить эти взносы. Поэтому, мне кажется, сейчас это как бы не своевременный вопрос. И, соответственно, можно будет потом и обсуждать сумму. Eu nu sunt de acord, Tatiana. De exemplu, Azartul își poate permite să plătească Azartul, Artazi, să plătească cotizația pentru că noi avem proiecte în derulare și banii ăștia nu sunt o problemă pentru noi. De-aia și spun că, adică trebuie cumva să găsim o formulă prin care organizațiile care pot și au banii ăștia să plătească și organizațiile care n-au și nu pot și n-au proiecte să nu plătească. Eu aș fi ok cu formula asta. Ну да, это формула. Нужно каждый год отчитываться организация, если есть какие-то проекты, есть откуда платить, это да. А если проектов мало, то, конечно же, организация освобождается от уплаты членских взносов. Возмещает это каким-то другим путем, там, в консилиуме участие, делать еще какие-то внутренние. Ok. Poate e posibil de făcut doar ca o recomandare, în sens că este recomandată cotizația de
nu știu, 500 de lei pentru organizațiile înregistrate care au proiecte în derulare și, de exemplu, 100 de lei pentru organizațiile neformale, da? De exemplu. Care by default nu au venituri pentru că nu aplică niciodată la granturi, pentru că nu sunt neformale. Dar măcar cu 100 de lei ar putea, nu știu dacă așa formula e posibilă, dar cred că formula de cotizație recomandată, dar nu obligatorii, e cea mai democratică. Da? Democrată. Cotizație recomandată. Da, nu știu, Nora, tu vrei să spui ceva sau pot să adică eu vreau să întreb, de fapt, dacă e posibil de făcut în termen de recomandare. Adică dacă putem să facem la alegeri, vor și pot să plătească și anul în care simți că nu poți, să nu plătești, de exemplu. Ideea e că noi asta nu o să băgăm în statut cât o să fie cotizația, asta doar o să fie în procesul verbal și în procesul verbal o să scriem cu recomandare și poate într-un regulament intern. Și o să facem așa ca lumea să fie fericită, vorba politicienilor. Da, ideea e că această cotizație poate fi o dată în an actualizată, adică la fiecare adunare generală putem să schimbăm condițiile. Asta depinde de noi toți, cum vedem noi lucrurile. Probabil că după un an de zile se va vedea nivoile reale, dacă sunt cheltuieli neașteptate legate, nu știu, de telefon sau de alte lucruri care din start cineva trebuie să le achite, pentru că nu este o organizație încă funcțională. Cineva trebuie să contribuie la aceste costuri. Și după asta vom avea un minim necesar de bani care e necesar pentru un an de zile, să acopere niște cheltuieli neprevăzute. Acestea ne vor clarifica de câți bani trebuie să punem mână de la mână, practic, ca să acoperim acest goal. Evident, când organizația va începe să aplice pentru proiecte, ea va reuși să-și acopere toate aceste cheltuieli, dar din start e o platformă care nu are o finanțare și asta de aia trebuie să ne punem această problemă, dar cred, susțin și eu cu titlul de recomandare, după mine asta e cea mai bună formulă. Păi uite, în formula asta, că noi suntem acum la capitolul de a ne aduna, cred că noi, în fond, am putea pune câte 100 de lei, știi? Uite acum, pornirea, cât se adună la grămadă, eu nu știu. Și mai departe vedem cum acționăm. Da, eu sunt pentru orice cotizație, adică poate fi 100, poate fi 500, care o spunem aia să fie doar toată lumea de acord, asta e tot. Dacă sunt careva încă comentarii, poate, iarăși, Tatiana, может быть, ты еще раз прокомментируешь Василуță, propunerea Vasiluței. Nu, eu am înțeles ce a zis Tatiana, adică e clar. Nu, Tatiana să comenteze propunerea ta. Ну, я поняла идею, но мне кажется, что нужно отталкиваться от доходов каждой организации. Если есть доходы, есть откуда платить. Если нет доходов, значит, неоткуда платить. Ага. Ok. Atunci tot e cu titlul de recomandare. Я прошу прощения, насколько это принципиальный вопрос? То есть, насколько от этих доходов зависит существование коалиции? Не зависит. То есть они нужны? Не зависит, но это похожий вопрос, насколько от нашего участия зависит, как коалиция будет работать. То есть это наше участие измеряется и временем, которое мы тратим, но и иногда есть ситуации, которые нужно покрывать какие-то конкретные расходы, и кто-то должен это делать, кто-то должен будет это делать. На данный момент, например, все, что связано с регистрацией организации, мы делаем это из гранта Resist,
которые мы получили в прошлом году, и все затраты даже, потому что тоже есть затраты на регистрацию самой организации, они будут покрываться из этого гранта. Но, например, на следующий период пока что мы хотим сейчас подавать еще одну заявку на один грант на этот год, если успеем до 31 марта. И если успеем, то, в принципе, можно оттуда будет уже брать и вот эти мелкие расходы. В принципе, не зависит. То есть, если, ну, мне кажется, да. Психологическая зависимость, психологический вопрос. Ребят, а можно это по принципу краудфандинга? То есть, если вот нужно на что-то, да, то нам говорят, а вы можете сейчас вот там по 100 лей там скинуться, например, вот на это. И кто может, тот скидывается. То есть у нас есть как бы позиция, что в принципе, членские взносы платят те, у кого есть такая возможность, вот. Но мне кажется, психологический фактор ответственности будет сохранен при том, что в какой-то необходимости, при какой-то необходимости задается такой вопрос. Вот. То есть даже и, может быть, те, кто не может членские взносы сейчас внести, они проникнутся ситуацией, что-то дадут. Мне кажется, тут надо как-то варьировать, потому что четко и железно плати. Ну, у меня иногда на квартиру нет. Я вот 2-й месяц за квартиру не плачу. Да? То есть, очень хорошая идея, Елена. Спасибо вам. Я думаю, это можно взять за основу на будущее. Если все soгласны, то мы можем так оставить. Ok. Bun, dacă nu mai sunt comentarii, atunci eu merg la următorul punct. Punctul 7, cred că putem să-l trecem, că aici noi vom informa organul registrării de stat asupra datelor de contact. Și punctul 8, s-a examinat chestiunea privind desemnarea persoanei împuternicite să reprezinte asociația obștească în procesul înregistrării. Se propune ca Elena Rusu să reprezinte asociația pentru a îndeplini formalitățile de înregistrare. Și eu votez da, să se ducă Elena la ASP. Елена, мы тебе доверяем. Очень доверяем. Спасибо, спасибо. Да, если что, Нора может тебе помочь, потому что она только что имела дело с АСП и как бы может dать советы ценные. Rusanda, eu vreau să... Am văzut că Alexandru a ridicat mâna. Vreau să-l prind de mână, să-l întrebăm încă o dată dacă, Alexandru, ești de acord să fii membru al Consiliului și dacă vrei să fii în Consiliu pentru o perioadă de 3 ani, care consecutiv se poate dubla, adică pot fi încă o dată 3 ani sau pe 1 an, cum dorești. Deci, mă auziți? Da. Oh, super, că nu lucra la... Cred că nu voi avea timp. Deci asta este. Și după câte știu, nu e mare problema dacă Consiliul are mai puțini membri. Dacă trebuie, cum spune Leama Focu, da, asta și... Da, dar dacă nu e nevoie, eu pur și simplu să nu trag la procentul. O întrebare, adică o clarificare. Membrii Consiliului s-ar întruni o dată în lună, online. Asta ar fi procedura de lucru. Și o întrebare, n-ar putea fi cineva delegat din partea asociației voastre să participe? Adică în continuare totuși să fiți prezenți și în activitatea CSCI? Aceasta este posibil. Noi în aprilie vom avea adunare. Eu am întrebat prin internet fără să ne întâlnim și nu a fost nimeni cu inițiativă, dar la adunare mai discutăm și mai explic mai bine și probabil va apărea persoană.
Asta este. Dacă va fi altcineva pe care ați putea să-l delegați, ar putea să ia locul tău. Asta era ideea. Adică acum tu personal, noi înțelegem că ești ocupat foarte tare, dar ar putea fi cineva ulterior care să vină în locul tău în acest consiliu. Da, deci e important să discutați din tâi. Bine, dar facem pe un an. Hai punem pe un an la consiliu și dacă cineva va fi în locul meu. Da, ca să fie Arfadălin principal. Bine. Super, facem așa. Mulțumim. Ok. Mulțumim. Da. Cumva punctele din procesul verbal s-au epuizat. Le-am discutat pe toate. Acum urmează să facem noi chestiile birocratice de adunat de documente. Eu nu știu, n-am întrebat-o pe Elena cine și ce-o trimis. Dar dacă ceva vă scriem noi, eu nu știu, mai sunt comentarii, propuneri, întrebări? Referitor la înregistrare și la proces de înregistrare, un lucru va fi necesar și nu știu cum să ne organizăm în acest sens. Ei la ASP ne cer statutul aprobat de noi toți, adică noi toți trebuie să semnăm statutul în versiunea lui finală, în care este acum. Și noi avem nevoie de mai multe copii ale statutului, deci dorim măcar să avem vreo 5 originale pentru orice ocazie, că vreo 2 trebuie să ducem la ASP și vreo 3 să ne rămână 9. Și ulterior putem face și copii pe baza lui pentru toți membrii, să aibă toți membrii câte o copie a statutului. Dar întrebarea este cum să facem să le semnăm. Una din propuneri ar fi să fixăm o zi, o oră, unde să ne adunăm cu toții și să semnăm toate aceste copii. Ar fi bine la începutul săptămânii viitoare ca să reușim să depunem documentele până la 31 martie, ar fi bine, în luna martie, ca să dăm raportul la Rezist, că cumva ne presează deadline-ul. O altă propunere ar fi să ne trimiteți semnăturile scanate și noi să semnăm pentru voi, practic, să completăm acest document, să vi-l scanăm și să vi-l trimitem înapoi scanat, să-l aveți pentru arhivele voastre în versiunea scanată și deja, nu știu, peste o perioadă, dacă ne vom întâlni vreodată fizic, să le mai semnăm o dată, dar pur formal, ca să putem duce documentele la ASP, trebuie să găsim o soluție tehnică. Noi nu putem să le trimitem doar copii, trebuie să fie în original toate semnăturile membrilor fondatori. Asta e cerința ASP. Presupun că formula dacă ne trimiteți un exemplu de semnătură, ar fi cea mai simplă, ca să nu ne mai adunăm pe pandemie și să nu ieșim din casă. Dacă pentru unii asta ar însemna, pentru Rusanda ar însemna să meargă de la Hârtop la Chișinău sau Maroc. Влад, извини, можно вот этот момент по-русски быстренько? Да, нам для регистрации новой организации нам нужны ваши оригинальные подписи на... Так, я поняла. Есть предложение, как это осуществить? Да. Я, например, никуда не езжу, действительно никуда, ребята. Я прошу прощения. Вопрос, если вы согласны, вы можете просто выслать их как фотография, и мы просто имитируем их на устав. Ради Бога. И обратно вам уже вышлем отсканированные финальные уставы, и вы увидите свою подпись там. Хорошо. Hai așa, dar asta e cel mai comod și cel mai operativ, desigur că facem formula asta, trimitem poza și voi deja художничать suntem, știi? А когда это нужно? Когда? Мы хотим зарегистрировать на следующей неделе, если вы отнести все документы. Поэтому нам остается, чтобы вы выслали нам
эти протоколы ваши внутренние по делегированию одного члена вашей организации и по согласию в участии в собрании, и уже тогда можно и копию вашей подписи человека, который делегирован, чтобы мы ее использовали на уставе. Мы ее включим в устав. Отлично, поняла. И если есть возможность, тогда до понедельника вышлите. Поняла. Информацию. Мы в понедельник займемся этим делом. Есть какая-то форма протокола? Да, Русанда высылала я через имейл пару дней назад, или Елена высылала. Нет. Хорошо, найду. Кто-то из нас Я могу сейчас коротко уточнить. Я ее отправляла письмом. Вы можете посмотреть по почте. Могу сказать, какого примерно это было числа? Это было дня 3 назад? То есть... У меня в эту почту пишете практически только вы сейчас. Я найду. Да, хорошо. Да, там пример, как этот протокол должен выглядеть, и вы его просто адаптируете под ваше название и участников в собрании. Super, atunci eu propun să declarăm adunarea generală состоявшихся. Adunarea de constituire. Adunarea de constituire o declarăm închisă și succes Elenei Rusu la înregistrarea formală. Спасибо, Русанда. У меня как раз еще вопрос, я не очень уловила. Седиул будет на Страда Георгия Саки или Музеul Земствий? Касса Земствий? Пока мы не перебрались в Музей Земства официально, будет на Георгия Саки. Но мы будем делать все, чтобы мы туда перебрались, скажем, через год. Da. Ok, bun atunci. Dacă nu mai sunt comentarii, eu vă spun la revedere. Da, hai să mulțumim în primul rând tuturor celor prezenți pentru timpul vostru. Într-adevăr, e foarte important pentru noi. Noi am muncit cam o jumătate de an, începând cu nu statutul, dar cu manifestul și ulterior cu statutul, și asta a fost un proces destul de complex și chiar vă mulțumim că ne-ați susținut tot acest timp și deja mult depinde desigur de noi cum ne vom mobiliza în anul acesta și cum vom funcționa, dar sper că vor fi oportunități. Oportunități sunt destul de multe, de aceea eu am încredere că această platformă va fi într-un moment cu adevărat utilă pentru noi toți, toate organizațiile noastre și pentru celelalte inițiative care încă nu cunosc despre ea. Din câte am înțeles, vom face și o postare pe Facebook și o să vă rugăm să o circulați, că a avut loc această întâlnire și să cunoască cât mai multă lume despre apariția noii platforme. Rusanda, Elena, большое спасибо și mulțumim tuturor și ne auzim foarte curând, luni, cred că deja. Rusanda, îți transmitem ție ștafeta ca directoare. Da, mulțumesc. Eu cred că noi să ne mișcăm la fel de greu cum ne-am mișcat până acum, dar o să ne mișcăm. Și asta e foarte bine. Adică eu nu pot spun să vă promit mare așteptare, noi pur și simplu să facem și am scris în manifest. Da. Mersi tare mult pentru organizare. Mulțumim. Înțeles bun. Sănătate la toată lumea. Так, ребят, всем аплодирую, большое спасибо, добрый путь с Богом, счастливо. Да, сильными проектами и хорошими мыслями. Компания deschise. Пока. Hai, o zi bună tuturor. Pa, pa. Счастливо. Будьте здоровы все. Все, всем пока.